acrobatică Olimpic ADG al Centrului Cultural din Pitești, care va pregătit un spectacol al grației voitei și ritmului, unde sportivele talentate vor demonstra bucuria gimnasticii acrobatice. Doamna Nicoleta Andrei este acrobatul lotului și omul care a fugit și s-a zbătut pentru gimnastica din Pitești, este și coordonator al Centrului de Balet și Gimnastică, fondatoarea gimnasticii ACDSN, arbitru național și membru în Comitetul Tehnic al Federației Române de Gimnastică Acrobatică, gimnastică pentru toți și gimnastică acrobatică. Fetelor, sunteți gata? Scena va aparține. Hai să primim cu în aplauze. Vă așteptăm pe toți la scenă, pentru că după un moment artistic avem și ceremonia